Aias de Sofocle. La pași de cortul lui Aias, Acila capul taberii tot dând târcoli, tot iscodind vreo urmă proaspătă de pași, să vezi dacă Aias o fi în cort ori nu. Ca un ogar spartan ce-și dulme căvânat de urmele i-ai dat, e în cort. Pe frunte-i curg sudor și roi și sângele-i șuruie pe mâini. Atena, tu ce întrezii, ce îndrăgesc mai mult, în van acum vederii-mi te ascunzi, doar glasuți auzind te-am și înțeles, că cel ca trâmbițele tireniene în sufletul mi-a răsunat. Tu știi ce-i scodesc de pe aici? Îl caut pe Aias, cel purtător de scut, pe el, pe nimeni alt, de mult mi ți-l pândesc. O faptă fără de lege aud ca făptuit în noaptea ce trecu. Făptașul fi va el? Un altul poate o fi? Nu știm, doar bâșbâim și însumi trud am luai să-l caut, să-l găsesc. Cirezile ce-a avut am prăz de la vrăjmaș, căsitul le-am în sânge, acum cu păzitor cu tot. Aias făcut asprăpăd, spun toți. Ce-a fost știu tot și în cale ți-o riseu de mult mă tot ațin, să te ajut ai da de rost. Mi-a fi strădania în zădar, stăpâna mea. Nici vorbă nu-i că doar făptașul el, Aias. Nu înțeleg ce gând mânata brațului. Doar ciuda că i-au luat armura lui Ahil. De ce atunci el dă pustitul să-n cirezi? Sângele-ți crede că brațul și-l mânge. Deci gândul era să-i sfârșește pe Ahil. Cu ochii în patru am fost, alt cum o și făcea. De sânge hămesit, cum brațul și-l struni? Pe ochii buimăciți eu umbre șternui și setea lui de sânge atunci o amăgii. Îl năpusti apoi de-a dreptul în cirez ce Ahei avut-o prăz și tot de-a valma stau. Prăpăd, o, oh, ce prăpăd în jurul i-mai făcu. Isprava-i când sfârși, el ferecata-n lanț ce bruma mai scăpat din boi și din cirezi. Îi dus apoi în cort, cum parcă ar fi mânat ostași prinși în război, nu mândri boi cornaci. Acolo-i primonii cu lanțuri fedeleși și vai ce-i chinui. Sminteala-i însuți vreau să o vezi și aheilor să poți să povestești. Nu te urni din loc, de el nu te feri. Cu neguri eu îi împăcli voi ochii și nici măcar să te zărească n-o putea. Cum tu, aia, al cărui braț răzbunător se vitejește acum pe vieți înlănțuiți. Auzi-mă, te chem!
Hai, vino afară din cort! O, nu, zeiță Atena, să stea acolo în cort. De ce? Oare omul ăsta nu ți-a fost? Vrăjmaș mi-a fost și astăzi încă mi-e vrăjmaș. Să-ți râzi de vreun vrăjmaș. Ce râs mai dulce-o fi. În toată mintea ar fi, nu m-aș codi nici cum. Și la un pas te-ar fi și tot nu te vedea. Cum are n-o vedea? Doar ochii sunt deschiși. Or fi, eu însă umbre șterne voi pe ei. Când uneltești un zeu, e cu putință tot. Și locului rămâi și o vorbă să nu scoți. Te ascult. O, ce-aș fi dat să nu fi fost aici. Aias, n-auzi? Aias, te strig mereu, n-auzi? Eu vreau să mi te ajut și-mi stai nevăzător. Salut, Atena, tu ce te-ai născut din Zeus. La timp veniși. Pe altarul tău belșug de prăz voi prinosi și mi-o cinsti izbânda mea. Prinosul ți-l primesc, dar spune-mi de ajuns muiata-i paloșul în sânge ahiu. O, da, o fală-mi fac, o mare fală chiar. Simțită de ajuns a trezi brațul tău. Să-și râde de Aias nici când n-or mai putea. Ori vrei să spui cumva că trezi au murit? Murit? Mai vin acum ei armele să-mi ia. Dar fiul lui Laert ce soartă-o fi având? Pe unde oare-o fi? Din mână ți-a scăpat. Și mai mă întreb de el, de ăst vulpoi viclean. De el, de Odiseu, întreb, de-al tău dușman. Zeiță-mi place așa, să-l țin în cort cât vreau, că sufletul să-și dea eu încă nu vroiesc. Ce gând mai ai cu el? Ce rău mai rău îi vrei? Să-și dee duhul aici, sub bicium sângerat. Sărmanul, vai, Aias, nu-l mai tot chinui. În altele precumții vrerea fac, dar lui așa i-am fost sortit și așa va ispăși. Ei bine, fie așa, dacă atât o vrei. Și de ți-ai pus-o în gând, lovește, nu-l curța. M-am dus, zeiță, dar auzi-mă ce-ți cer. În preajmă-mi tu să stai, cu sfatul să mă ajuți. Puterea zeilor văzută ai, Odiseu, ce mare e. O fi vreun om mai chipzuit decât Aias și în faptă mai dibaci ca el? Ce-i drept, ca el pe nimeni alt nu l-am știut. Vrăjmașii mie, dar tot îl plâng, e chiar de plâns. Atât de maștere îi fuse soarta lui. Și când la ea gândesc, chiar soarta-mi parcă-mi văd. Că ce suntem cât viețuim pe acest pământ? Doar umbre, doar. Și doar deșarte nălucirii. Învață, dar mânia zeilor nici când să n-o stârnești semețe vorbe despre ei rostind. Iar brațul mai vânjos de ție și aver mai mult ca altul dacă ai, nu fii trufaș. O zi de ajuns pentru a înălța sau nărui măririle omenești. Pe cei ce-ar fi smeriți zeii iubesc, dar îi urăsc pe cei semeți. Vestar din Teramon, cei salaminii bătute de valul afară, fericesc când soarta-ți urâde, când însă mâniatul s-a Zeus, orfelul de zvonuri ahii împotrivă scorniră și rău te bârfiră, mi-e frică și tremur ca ochiul sfioasei columbe. Așa, astă noapte prinseră un sumă de zvonuri care rău te de faimă, că data-i năvală în livada în care licailor drag să tot zburde și ucis ai cerezele toate, ce fost au ahiilor prăzi în războaie, zvârlindu-te în ele cu fierul tăios. Odiseu e acel ce scornita zvon, ce chiar clevetire, și-l duse apoi de la unul la altul și toți îl crezură, că sunt lucruri ce lesnesc crezute. Și râsau cu toții pe seama mai tare decât bârfitorul, că-și prinde crezare bârfeala când ea în puternici țintește. Flăcăi care lântrei desfiți, departe de țară ce mare nijalea de neamul telamic, în josul Aias neînfrântul,
Acum în cort îi bătu de furtuna ce minte în norii zmintelii cuprinsa. Dar zilei trecute ce grea suferință-i urmata adusă de noapte. Hai, spune Tecmesa, lui Aias tu fostai o sclavă și ție îndrăgita-ți culcușul. De știi, povestește. Cum povesti voi așa grozăvie? Ca Flavei ceva ce-i năprasnică moartea. Vestitul Aias, astă noapte făcutu-s-a chiar de rușine, când mare zminteală-l cuprinse, privește. În cortul de el căsăpite și în sânge tot felul de leșuri de vite. Dar care-i fuseoarea răului zvor? Hai, spune-mi-l și împărtăși vom chinul tău. Lot, știi, căci soartei lui și voi sunteți legați. În miezul nopții era și faclele s-au stins. Cleștându-și mâinile pe spada-i cu îndoit tăiș, în besna nopții Aias o luă din loc și-o porni ca în hău. În cale-i maținui, ce vrei să faci, Aias, întreb, ce gânduri ai? Nici crainicii nu te zoresc, nici trâmbița nu a sunat, iar oastea e adâncită în somn. Dar el atât mi-a spus, e vorbă spusă ades, a ști să taci, frumos să-i stă unei femei. Au și tăcut. El o zbughi și dus a fost. Ce-o fi făcut, pe unde a fost, nu știu. Curând se înapoie, mânând de-a valma înlănțuiți și tauri și berbeci și câini ce-i străjuiau. Spurară capete, bătăi, le răsuci grumazul ștreang și vai, cum cu harap în cui plesnea, de-ai fi crezut că nu-s doar vite, ci-s dușmani. Sfârșind, țâșni din cort și umbrelor grăia fălos, zbucnind în hohote de râs de cum s-a răzbunat și pe Atriz și pe Odiseu. Și iar veni în cort, aici când se desmitici și când prăpădul și-l văzu, moleu și leșuit se prăbuși pe ale leșuri, vai, în cap cu pumnii cum își da, cu părul și-l smulgea cu unghiile lui și jalnic cum țipa. Și acum, răzbit de soarta grea, stă toropit și flămânzit și nebăut, trântit pe jos, chiar printre vitele ce palo și jertfi. Mocnește în el ceva și vezi din plânsul și din vorba lui că mistul i-a sfârșit un lucru rău. Veniți, prieteni, să vă rog, dați sur, intrați în cort și-l ajutați. Un om ca el se lasă învins de un sfat prietenesc. L-auzi? Îi pare mi se și mai rău. L-auzi pe bietul ăla? Ce boce de ce voi cărec? E oare rău bolnav sau jalea lui? În grea acum isprava hâdă că-și văzu. Copilul meu! E Ursache, te striga Aias. Dar ce-o mai vrea, tu unde ești? Uf, de fericită fiu. Teucros, m-auzi? Teucros, unde mi-ești? El după prez o fi pornit, iar eu mor. Și vine, pare să-mi simți. Deschide-ți, că mi-e ochi odată de noi s-o mai desmetici. Deschid. Intrați în cort, intrați în cort, putea aveți să-i priviți isprăvile și habișa să-l vedeți. Ai zi de bine, hai,
că scormon orice rău când leacă relii tale. Vai, cine vreodată ar fi putut gândi că numele-mi ce-mi sună ca un vai ursit pare ar fi fost atâtor suferinți, iar azi când greu de soartă-s urcisit laud ca pe un vai, când tot mi-l strig, când tot mi-l plâng, și când gândesc că tatăl meu s-a întors cândva din Troia în țara lui, slăvit, purtând cu nun de biruinți pe fruntea-i de viteaz, iar eu, fiul lui, ce-s tot așa viteaz, și săvârșind eu însumi mari sprăv pe acest meleag troian, sfârșesc hulit de ahei toți. Telamon, tatăl meu, cu ce obraz să viu în fața ta? Cum să uita la fiul lui întors acasă, fără cununa de viteaz, ce întotdeauna împodobita fruntea lui? Nu, gândul ăsta nu-l îndur. Să ne vălesc în Troia, în zidurile ei, și buzna în ei să dau, să duc pieptiș, să mor ca un viteaz. Prea tare aș bucura pe Atriz și n-am să o fac. Ci m-oi trudi prin fapte vrednice de el să arăt acum și tat împovărat de ani că fiul său și vitejia-i moșteni. Că-i rușinos să vrei ca viața să-ți lungești când suferințele ați licui nu poți. Aia, stăpânul meu, nu-i rău mai rău decât să fii robit. Om liber tatăl meu a fost, iar dintre frigiene a fost cel mai vestit prin avuția lui. Și acum eu robesc. Au vrut-o zei așa și-a vrut-o brațul tău. De când îmi fuse dat culcușul să-ți împart, de atunci tot gândul meu doar ție ți l-am dat. Pe Zeus, pe el ceasupra nenivegător, pe patul nunții care ne-a legat, te rog, nu mă lăsa să aud cum ar bat jocorii dușmanii tăi, de-ar fi sub jugul lor să cad. Și de-i muri, gândește-te că-n ziua chiar când tu m-ai părăsi, Danae smulge mor și mor robi ca și pe-al tău fecior, și apoi noi amândoi purtavom jugul greu de rob. Copilul adu-mi-l, să-mi văd copilul meu. Spai, mă, dusul de aici. Voiam să-l scap. Când fui nebunit? Au, asta vrei să spui? Sărmanul ar fi murit de te vedea la stal. De soarta am grea sfârșitui vrednic ar fi fost. Dar câtă grijă am avut și cum ți l-am ferit. Cum oare fapta ți lăuda-o voi de ajuns? Aș vrea și acum, dar cum? Cum să-ți fiu de vreun folos? Fă să mi-l văd cu ochii mei, să-i pot vorbi. E chiar pe aici, în grijă unor slujnici buni. De ce nu vine atunci? De ce mai zăbori? Copile, auzi? Te cheamă tatăl tău. De zor să mi-l aduc aici vreun slujnic credincios. Au lui vorbit ai? Ori nici te-a auzit. Te uite, îl vezi? E lângă noi. L-au și adus. Hai, adu-mi-l. Adu-mi-l aici. Și el de-i fiul meu, nici cum s-o înfricoșavă în prăpădul cel făcui. De mic fie deprins cu viața aspra mea, și atunci și firea lui va fi ca firea mea. O, fiul meu, să fii mai norocos decât am fost. Încolo, fii ca taică tău și vei fi om. Ce-aș râvni să fiu ca tine acum? Căci tu cât sufăr eu, nici pot să simți. Al vieții farmec doar atunci îl guști, când încă mintea nu-ți frămânți, dar când îți va fi dat să râzi și plânsul îți va fi dat. Și atunci vrăjmașilor să arăți că vrednic ești de tatăl tău. Dar până atunci să crești frumos ca floarea în adierea de zefir, și așa vei ferici pe maică ta. Nu va îndrăzni niciun aheu, o știu, a te împroșca cu fel și chip de ocări, încă ai și singur dacă ai fi. În seama lui Teucros te-o-i lăsa, iar el, ca paznic grijuliu,
copilăria ta în Țocrotiva. La ras departe ai dus să mai vâneze vreun dușman. Iar voi, ostași, vâslași, eu vouă tuturor vă cer să dați de veste lui Teucros, cum că vreau pe acest copil să-l ducă în căminul meu și lui Telamon, lui și Eibeei, maică-mi, să-l dea, să fie cârja bătrâneților, pânce în lăcașul umbrelor ori coborât. Iar armelei, nici juzii, nici acel ce-mi vrut pieirea mea să nu le dea vreunui aheu. Eurisaches, tu, fiul meu, să ții ăst scut de nepătruns ce-i căptușit cu 7 piei, să-l porți la braț încopciat, căci de la el tu numele ți-l tragi. Ce arme am mai avut morând soții în mormânt? Tecmesa, pe copil tu du-l în cort și cortul să-l închizi. Și nu-i mai dat târcol bocind. Prea-i drag, femeia jăli. Când numai prin cuțit o boală-și află leac, un vrac dibaci nu le cuiu-o doar prin vrăj. Vorbește atât de înverșunat ca un fior, iar glasul-ți prea tăios de-a bună, parcă nu-i. Aia, stăpânul meu, ce gând ai mai avea? Nu mă mai scodi, nu-i bine, aș ști prea mult. Oh, amărâtă sână, pe fiul tău te rog, te rog pe zei, nu ne lăsa, nu ne lăsa! Nu mă tot să câii mai taci! Că nu mai sunt dator cinstire zeilor să aduc, nu știi? Taci, taci! Vorbește doar cu să te ascult o vrea! Nu vrei să te vorbești prea mult, destul! Stăpâne, un fior! Dați zor să o închidă în cort! Pe zei, un pic de milă ai! Prieteni, mai întâi o veste vă vestesc. Teucros a sosit din munte ce-i stâncoșa emisiei și în tabăra va veni că-l și împroșcară cu sudăl mehei toți. De unde-o fi Aias? Că-i povesti voi tot ce-a fost. Vreo taină față de stăpân să n-ai. S-a dus. Abia plecă. Părea alt om. Fierbea și gânduri noi în gândul mistuia. Hai, vai! Mânatul m-a încoate, Teucros, prea târziu, sau poate zăbovit-o am eu prea mult în drum. Ei, și? Și ce că ai zăbovit? Ce s-a întâmplat? Teucros poruncitunea, aia să stea acolo în cort până însă și el va fi întors. Dar el porni și înțelețește așa gândea. O, dacă m-aș putea cu zei împăciui. De cumva Calhas va fi fost un bun proroc, atunci vorbit ai ca în vânt. Dar ce-o fi prorocit? Ce știe el de Aias? Atâta știu. Și însumi eu de față am fost. Mai mari oștilor țineau cu tot sobor. Deodată Calhas, depărtându-se de atriz, veni lângă Teucros și prietenos cu dreapta-i prinse dreapta lui și-l sătui să facă tot ce-o știi, ca nu cumva Aias să calce azi un singur pas afară din cort, din viață să-l mai vadă vrea. Și mai spunea apoi că numai azi, doar azi, o zi, pe el Atena prigonival cu mânia ei. De-o trece însă ziua de azi. Atât o zi și în viață îl vom găsi, ajutorați de zei, îl vom scăpa. Tâlcuitor-o și-a grăi și atunci Teucros m-a zorit poruncile-i să aduc. De-o fi târziu, iar Calhas adevăr de-o fi prezis, atunci sfârșitul s-a cu Aias. Tecmesa, vai, nefericită ești, ce ne-am năpăstuit. Hai, vin și craine cu ce-a spus, auzi. De ce când suferia atât? Am găsit puțină liniște, hodini, iar mă smulci. Ascultă-l. Crainicul atâtea povestit de soarta lui Aias, că ne-au trecut fiori. Tu, omule, ce ai spus? S-ai sprăvit cu noi? Ce soartă aveai tu, nu știu. Că despre Aias din cortul de va fi plecat, eu mă îngrozesc. Plecata, da. Ce-ai vrea să spui? Ai, mă-nfior. Teucros porunci,
Aia să stea în cort și singur niciun pas nu calce în afară. Ce-o fi spus așa? Teucros unde-o fi? Acuși veni, dar tare rău îngândurat ca aia să fie și din cort s-o prăpădi. Vai, cine-i mai vârâ și asta teamă în cap? A spus-o Calhas, fiul lui Testor. Cu aia să alege astăzi, într-un fel, ori mort, ori viu. În asta clipă grea, o mână de ajutor să-mi dați. Zoriți și pe Teucros mi-l chemați. Și voi pe urma lui Aias spre asfințit o luați. Iar ceștilalți zoriți spre răsărit. Îl văd bine acum și eu cât m-a iubit. Și cum de-n sufletul i-m-a scos. Copilul meu, vai, ce-am să fac? Pe loc noi sta, să alerg, să fug cât mor ținea puterile. Haideși de zor, pornim. O clipă să nu stăm, de vrem ca să-l scăpăm pe cel ce moartea aș vrea. Pornim vom chiar acum. Nu spun vorbe în vânt, căci vorbei va urma acum chiar fapta mea. Aias, cui fapt ai fuse odată vitează pe țărm acesta, stă azi singurat, cu gândul ce-și mistuie în sine și vai într-o mare sminteală, de plângui acum de jalea cei ce-l iubire. Iar tot ce făcut am războaie odată, isprăv minunate, zvârlite-s de-a trizii câinoși în uitare. Să fie cel din tâi și să-mi ridice leșul meu de paloșul străpuns. Să nu ia vreun dușman înaintea lui ce hoitum va zvârli la păsări și la câini. O, Zeus, aceasta-i ruga mea. Pe Hermes rog, pe el cârmaci de suflete din fem. Îl rog să mă adoarmă acum ușor în somn de veci, când trupul-mi fi va fost de paloșul străpuns. Curând, curând vom sta de taină în infern. O, tu, o raza zilei ce străluci, și tu, o soare de lumină dătător, Aias, vă spune cel din urma lui cuvânt, o sfânt pământ al Salaminei care m-a născut, tu, drag pământ al vetrei strămoșești, și tu, vestită Atena, tu, și voi, prieteni dragi cu care crescui, izvoare, ape și câmpii din Troia, voi care m-ați hrănit, pe voi vă chem. Și acum vom rămas. Ce-i mai avea de spus voi spune acolo, jos, la Hades, în infern.
aduce alt rău după sine. Tot răul aduce alt rău după sine. Tot răul aduce alt rău după sine. Tot răul aduce alt rău. Frate drag, cu tine fostai tu până într-atât de crud, cum tot vuiești un zvon. Teucros, s-a sfârșit cu el. Aias e mort. Mașteră și greaur sit am mai avut. Acum înjalați. Da, nenorocit mai sunt. Și ai de ce jeli. Chin îngrozitor. Teucros, vai așa. Vai mie, unde-o fi aici într-o ada? Unde-o fi copilul lui? E în cort, doar eu. Adu-mi-l aici. Dă zor să nu își face vreun dușman, ca pe un pui de leu când maică sale oaica văduvit. De când trăia, aia să înseamnă pe copil ți-a dat să-l ai în grija ta, cum faci acum. Oh, alt nimic din ce-mi văzut au ochii mei vreodată mai dureros n-a fost decât ce-mi văd acum. Nici drum mai plin de lacrimi n-am făcut ca cel de azi, când cum de soarta zgroaznic aflai. O, scumpă Iaz, pe urmele îți mă luai să te găsesc, căci printre ei, ca fulgerul în zvon huin văzduh, ca de la zi, vestim de moartea ta. Eram departe când aflai și înăbușit în mine, vai cât te jeli. Și acum, cu ochii mei că te văd, eu mor, mă sting. Zvârliți giulgiul de pe el. Oh, groază, tot ce ochii-mi văd, amară vitejia vuși. Ce griji îmi dava moartea ta. Și încotro să apuc. La cine mi-ai găsit vreun adăpost? Eu, care în suferința ta nu-ți fost am chiar de niciun ajutor. Ci vorba nu-ți mai tot lungi. Mai bine vezi cum ai să îngropi pe acest viteaz și ce-ai să spui, căci iată-i, vine un dușman de-a lui ce-și râde dacă au mârșat de rău nostru. Da, cine-i ălostaș pe care spui că-l vezi? E Menelau. Și aici vâslit am pentru el. Îl văd. Al dibăcii nu-i greu, că la doi pași. Hei, tu! M-auzi? Doar îți vorbesc. Ăsta leși să nu-l îngrop cumva și lasă-l unde e. De dragul cui vorbitul meu așa de sus? Așa vreau eu. Și-o vrea și craiul oștilor. Și ce te face să-mi vorbești cum îmi vorbești? Când l-a dus am pe Aias din țara lui, trăgeam nădejde că-i un prieten pentru Ahei. Și când colo decât troienii toți nii mai vrășmași, pe irea oștilor urzind-o-n gând, noptiși să năpustim potrivele cu lânci, și furia-i de zei nu i-ar fi strunit, noi înșine chiar soarta lui ar fi avut. Și hâdă-i fapta-i funtra atât, că nu-i un om ce-o cuteza să îngroape trupii mormânt. Și de a avea vreun gând ascuns, tu pune-i frâu. De vrerii noastre să-l supunem n-am putut cât fuse viu, om izbutiu azi că-i mort. Gătivei groapa lui, cădea vei punea. Menelaus, înțelept-o fi ce-ai spus, dar vezi cu fapta-ți să nu mânii pe zei. Eu nu m-oi mai mira nicicum, voi oameni buni, de-ar fi să văd pe un om de rând greșind când cei ce zică dintr-o viță mai de neam se trag, păcătuiesc prin astfel de vorbiri. Haidar! Mai zi odată! Spui că l-ai adus pe Aias ca pe un prieten și un tovarăș pentru Ahei. L-ai adus ai tu? Nu are însuși a pornit să vii aici? Mai mare prestil decât ai fi!
ostașilor adus din țara lui, de când ai drept a da porunci. Veniți aici ca rege al Spartei doar, dar ca al nostru nu. Vreun drept ai da porunci, tu n-ai avut mai mult decât a avut el a-ți da. Ca un supus veniți aici, dar nu mai mare peste toți, nici peste Aias. Fii domn doar peste ai tăi supuși, atât. Semeți, doar lor să le dai ordini. Taias îl îngropa voi în mormânt, că-i drept așa! Arcașul ăsta-i pasănit de cam trufaș. Dar arca mânui un lucru josnic, nu-i. Ce te-ai fălit de-ai fi un purtător de scut? Eu nu s-a armat, tu până în dinți, dar tot în frunt. În vorbă mi-ești din cale afară de îndrăsnesc. Și mândru încă pot să fiu când dreptate de partea mea. A, oare-i drept să-mi vingă cel ce m-a ucis? Ucis! Ce vorbă fi? În viață mi-ești, te văd! Scăpat-o m-a un zeu, altcum m-ar fi ucis. Slăvește dar pe zei, că ce zei te-au scăpat? Dar oare calc eu azi poruncile zei? Le calci când mort am îngropat, te împotrivești. Să-mi îngrop, nici se cădea. Erau vrășmași. Ce-ai spus? Vrășmași au fost să-ți aliați? Doar știi cât mă ura. Urâtul am și eu. Nu ai vrut să fii ales, că ai meșterit știa. O vrut-o juze așa, de vină și ei, nu eu. Făcut ai tu nascum blestemății de ajuns. Dar vorba ți-ar putea să facă rău cuiva. Acel cuiva-ți răspunde va și el și de... Atâta-ți spun, să nu puteți să îngrop pe Aias. Și eu nu spun decât atât. Am să-l îngrop. Dar vorba ți-o propti în gâtlej când vântul s-o zburli. Chiar dacă e doar un nouraș pe cer. Mă duc de aici. Căci aș roși de s-ar afla că doar cu vorba pot lovi, cu brațul nu. Te du, căci mie încă mai rușine mi se aud un om zmintit pălăvrăgind în vânt. Îi văd. Sunt ei. Nevasta și-o tras la lui la vreme vin. Și-or îngriji și împodobi mormântul lui. Viteaz nefericit ce-a fost. Copile, apropie-te acum. Cu ochii doar spre el țintiți. Tu mângâie pe tatăl tău și îngenunchind în rugi, în mâinile să strângi umil prin os șuvițele din părul lui, al maică-tii și-al tău. De-n silă vreun ostaș te-o smulge atunci cumva de lângă leșul lui, să fie acel mărșav din țara lui zvârlit, să n-aibă parte de mormânt, din rădăcini să fie neamul lui stârpit, cum eu tăiai ăst moc de păr. Să-l ții, copile, să-l păstrezi. Și în rugi stai lângă tatăl tău și nimeni nu te-o izgoni. Voi fiți bărbați, iar nu muieri. Vegheați-l cu ce mă întorc și voi griji de vreun mormânt, dar fi să lupt cu apei toți. Ori tu ești cel care cutezi. Nepedepsit! Agamemnon, craiul oștilor. Cu grele vorbe să ne înfrunți? Ție-ți vorbesc, fecior de sclavă. Mumă ta de neam ales dacă ar fi fost. O, ce folos ai mai vorbi și cum te-ai țânțoșit. Dacă așa că ești nimic ca tot și tot ne înfrunți pentru el mort. Vorbește, parcă n-am fi capii oștilor, și nici al năbilor grecești, și nici ai tăi. Lesne binele-i uitări dat când cel ce ne-l făcut s-ar trece vie. Ba chiar curând cu gând hain, gândine vom la el. Au tu, Aias, nu pusuți-ai de atâtea ori și viața-ți pentru el în joc luptând cu lănci. Și nici măcar de o vorbă bună parte avuși. Ba chiar uitării fost ai dat. Tu ce atât sporovăiești. Uitași de tot că a fost o zi când voi în metereze bine închiși erați pe-aci să fiți cu lăncile zdrobiți. Și atunci cine v-a scăpat? Nu are Aias? Și când corăbii și vâslași erau învăluiți de vâlvătăi și Hector peste șansă rând corăbii peste voi, pe fugăcini la buz, așa purtata sa Aias!
cu el eram și eu. Biet sclav ce dintr-o barbar s-a născut. Sărmanii, așa-m fugi de orbit, de așa-m vorbești. Nu știi că străbunică tu Pelops era barbar din Frigia. Că taică tu Atreu făcu o spăs nelegiuit cu frate său și l-o spădă din însuși carna fiilor lui frate său. Iar tu, dintr-o cretană ești născut, ce prins-o în curvie taică său și în valul răzvârit de hrană peștilor. Când vezi, dar, cine mi ești? Ce ți râzi de neamul meu? O, rege Odiseu, la timp tu ai venit. De vrei mai tare nu-i mai învrăjbi, ci să-i desparți. Ce-i? Că de departe auzi pe Atris fădindu-se ce face vorculeșului. Nu-l auzit am noi acum, Odiseu. Ce vorbe, ce sudăl mi-a zvârlit unea ăst om. Dar ce-o fi spus? Eu iert pe omul ce jignit răspundeva la fel cui l-a obrăznicit. Vorbitul meu de sus! De sus și eu vorbi. Dar ce-ți făcu de răscolitu-te atât? Mi-a spus ritos că nu o lăsa fără de mormânt pe-l mort, ci mă-nfruntava el porunca mea. Când vreun prieten spune faci un adevăr ce te-o înciuda, mai fivați drag cum ți-a mai fost. Vorbește. Nu sunt prost să mă înciudez. Iar dintre ei, prietenul cel bun ești tu. Zei, ascultă-mă, căinos nu cutezea să fii zvârlindu-l fără mormânt pe acest viteaz. De ură și în ciudare a fi târât să nu te lași, că atunci dreptatea în picioare o calci. Și mie îmi fu cel mai hain vrășmaș de când armura lui Ahile am cucerit-o eu. Că m-a urât, o știu, dar toată cinstea-i dau și spun că mai viteaz ca el l-o întrece doar Ahil. Vreun alt aheu eu n-am văzut din câța hei pe acest al troii țăr m-am năpădit. Nedrept ar fi să nu-l cinstești și tu așa, căci nu pe el, pe zei, pe ei ai pângări. Pe un om viteaz ce ochii își va fi închis, nu-i drept să-l mai și pângărești, de la-i urâ oricât. Dar pentru el mă înfrunți tu astăzi, Odiseu. Cum vezi, eu doar cât fost în viață l-am urât. Acum că-i mort ar fi să-ți râzi pe seama lui. De biruinți nedrepte atrib, nu te îngânfa. Dar unui rege nu-i ușor să fie drept. Dar nu-i va fi prea greu să ascult un sfetnic bun. La rândul omul bun să asculte de cei mari. Citați, stăpân rămâi chiar sfaturi de-i primi. Dar cel cu-i parte-i luași, uitat-ai cine e. Vrășmaș mi-a fost, dar om de inimă a fost. Și-l vei cinsti pe cel ce fost tu ți-a vrășmaș? I-aud virtutea lui. Nu ura mi-o aud. Ca tine-s mulți, că nestatornici vai sunt mulți. Îți sunt prieteni azi, dar mâine-ți sunt vrășmași. Și oare tu, prieten, d-ăștia ți-ai dori? Dar nici pe un om acrit cu sufletul împietrit. Au vrei să fim priviți cum firea anticăloși? Ba nu, ci oameni drepți să vadă hei noi. Și-mi cer să-i fie stârv un gropiște așezat? Ți-o cer. Acolo merge voi și eu cândva. Tot om întâi și întâi la sine s-o gândi. La mine, da. La cine altul m-aș gândi? Că-i fapta ta, a mea nicicum, ori spune mulți. Dreptatea ți-l lăuda vor toți, orice-i să faci. Și de mei cere mult mai mult decât atât, să știi, eu nu ți-o-i spune, nu. Cât despre el, c-o fi în mormânt, c-o fi aici totul la mie. Vrășmaș mie, vrășmaș. Și fă ce vrei cu el. Te spune va vreun om de tine, Odiseu, că nu ești înțelept? Acela-i chiar smintit. Teucros va afla, îi spune voi doar eu, că pe Aias, pe cât l-am vrăjmășit, pe atât îl îndrăgit am azi. De îngropăciunea lui griji vom amândoi și n-om uita nimic din tot ce oamenii-s datori unor viteși. Prea bunul Odiseu, cum lăudate voi de ajuns?
Făcut ai pentru el mai mult decât în gândul meu. Tu ce-i fusești dintre ahei cel mai vrăjmaș. Tu singur, astăzi parte e ținut. Căci inima nu te-a răpeat. Sub ochii tăi să-și râdă de cel mort, cum o vroiau, ăst crai smintit al oștilor și frate său veni să zvârle pe Aias, lăsându-l fără de mormânt. Destul. Destulă vremea cum s-a scurs. Dați zor și groapă înși vă săpați. Iar voi, deasupra rugului aprins, înălțați tripodul cel cu scalda lui și în apa sfânt o fi îmbăiat. Un pâlc dostaș zorească înspre cort și aici sub scut să aducă armelei. Și tu, mlădița lui, cu mâini firave, tu și eu îi ridicavăm trupul lui ușor, ușor, că-i șiruie și acum din vinul sânge negricios și cald. Cu drag, cu drag îl mângâia. Iar cei ce spun că fostul iau prieten lui, de grabă vin acum și lui Aias cinstirea cea din urmă să-i o dea. A fost viteaz, cum n-a mai fost viteaz. În coana anilor fugari, când fiva cel din urma, ce luptelor ce adeseori în fața Troiei am purtat, locune odată un sfârșit. Că mult i-au amărât pe ahei și de ocare i-au făcut. Înghită iadul și praf și pulvere aleagă-se de cel ce-a învățat pe ahei să mânuiască armele. Ah, cât de sarmele și cât amar și jale mi-a avut și sunt năpasta omenirii întregi. Nu-mi fuse dat, că cel n-a vrut pe frunte-n laur să-n cunun, nici din potirea dânsă sorb, și nici urechea-mi să-mi dezmierd când flautul șoptești ușor, și nici de-ai dragoste fiori. Ah, sfântă-i noaptea când iubești, nu-mi fuse dat să mă-nfior, s-a dus ce-mi fuse drag. De acum, cu părul în roua zorilor, scăldat, tânjesc, uitat de toți. Ah, Troia, jalnici amintiri. Ați ascultat Ajax de Sofocle. Traducere de George Florin. Adaptare radiofonică de Eugenia Țundrea. Distribuția a fost următoarea: Ajax, Silviu Stănculescu. Tecmesa, Gina Patrichi. Atena, Simona Bondoc. Odiseu, Ion Marinescu. Teucros, Ion Caramitru. Menelaos, Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit. Agamemnon, Corrado Negreanu. Corifeul, Cornel Coman. În alte roluri, Alfred Demetriu, Ovidiu Moldovan, Mihai Stoenescu. Regia muzicală, Timuș Alexandrescu. Regia tehnică, inginer Tatiana Andrecic. Regia artistică, Corneliu Dalu.